Shalom! Bine ai venit în Israel și bine ai revenit în casa noastră. Astăzi vreau să fac un experiment cu tine. Am aici un trandafir de Erihon, cunoscut ca și planta învierii. L-am adus direct de la Erihon și astăzi vreau împreună să-l readucem la viață. Sunt Alina Tomer, ghidul tău în Israel și dacă ești gata, hai să începem. Trandafirul de Erihon este o plantă specială, mai cu seamă că o găsim în psalmi. Psalmul 83, versetul 13. Dumnezeul meu, fă-i ca un vârtej de praf, ca o pleavă luată de vânt. Credem că această referință la pleavă luată de vânt este la această plantă. Așa cum vedeți, uscată fiind, ea este purtată de vânt peste deșert. Așa cum poți vedea, planta are o formă circulară ca o minge. Anastatica hierocuntica este denumirea științifică a plantei în limba latină și este o plantă care are un secret. Care este secretul acestei plante? În primul rând, vedeți că așa rotundă cum e, nu se lasă îngropată în deșert, pentru că ea crește în deșert. Ea trăiește în deșert, fie că vorbim de deșertul Iudei, fie că vorbim de deșertul Sahara. Astfel, această minge sau tufiș rostogolitor este purtat de vânt și poate să rămână în această stare vegetativă foarte mulți ani, până când vine prima ploaie. Iar la prima ploaie se deschide și eliberează semințele, care germinează absolut rapid, imediat și dau o floare de culoare albă. Și acum, hai să vedem cum funcționează lucrul acesta. Am aici trandafirul nostru de Erihon, care l-am ținut acasă în această cutie. Cum am zis, l-am adus direct de la Erihon și îl voi lua. Am pregătit aici un bol. Am să-l pun în apă, în bol, și punem apă. Am adus încă un pahar. Ok. Și am să las să vedem ce se întâmplă. Procesul de înviere al trandafirului de Erihon. Voi lăsa camera să înregistreze, pentru că durează cam 2-3 ore până când trandafirul de Erihon va învia și ne vedem după cu concluzii și cu tradiții și semnificații foarte interesante. Ei, putem vedea că planta s-a deschis, nu chiar de tot, dar aproape complet. Ce vreau să menționez este faptul că există tradiții diferite pentru creștini, pentru evrei și musulmani. Pentru creștini este evident tradiția, vă spuneam, se numește și planta învierii, viață veșnică, înviere. Pentru evrei, la fel, faptul că au fost alungați din țara lor și au fost aproape 1900 de ani în exil, fără rădăcini, exact ca și planta asta, și pe urmă au revenit în țara promisă, renăscând și recreând această nouă Israel. Aceasta este semnificația pentru evrei, iar pentru musulmani este o plantă medicinală, o plantă care ajută femeile atunci când sunt în travaliu. În momentul în care sunt în durerile nașterii, se face un ceai special și se dă femeii care trebuie să nască, ușurându-i astfel senzațiile din aceste momente dificile. Se numește trandafirul de Erihon pentru că este extrem de uzual ca plantă în deșertul Iudei și mai cu seamă în zona Erihonului, dar mai are și o altă denumire, mai este cunoscută și sub denumirea de trandafirul Maicii Domnului sau trandafirul Mariei.
Oare de ce? În momentul în care înflorește, are o floare albă. Deci puritatea, perioada de vegetație este foarte rapidă. Miracolul prin care Maria îl naște pe pruncul Iisus și apoi, dacă vă amintiți, momentul în care v-am arătat că floarea, planta în sine, când este uscată, este ca o minge, ca un bulgăre, este oarecum făcută o paralelă între călătoria pe care Maria o face în deșert cu pruncul Iisus, iar faptul că planta aceasta, în momentul în care este rotundă, își protejează semințele, îți protejează viitorul. Exact așa și Maria a călătorit prin deșert protejând pruncul Iisus. Deci, iată, acestea sunt tradițiile cu privire la trandafirul de Erihon sau trandafirul Maicii Domnului. Ei, și acum, ultima parte a experimentului. O să pun apă până când acoperim complet planta, ca să îi dăm posibilitatea să se desfacă de tot și este să întorc invers, este complet scufundată în apă și revenim cu rezultatul. După câteva ore, iată rezultatul. Este minunat să observăm cum o picătură de apă literalmente aduce la viață această minune a naturii. Planta s-a deschis complet și a început să elibereze semințe. Uite, aici are niște semințe micuțe și albe. Am să vi le arăt. Ia uite! Da? Și astea o să le plantăm aici acasă. Și acum să vedem diferența între cele două. Cum arăta planta la începutul zilei și cum arată acum, complet deschisă. Dacă o lăsăm să se usuce, ea se va închide din nou până când se va rehidrata. Poate să fie 1 an, 2, 3, 4, 5 și va ajunge din nou în acel stadiu de pleavă, de pai din Psalmul 83. Această plantă extraordinară, trandafirul de Erihon, ne amintește de puterea regenerării, de puterea vieții, de puterea învierii. Dragilor, acestea fiind spuse, vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Sper că v-a plăcut în primul rând experimentul nostru și dacă v-a plăcut materialul, nu uitați să dați un like și subscribe la canalul nostru. Este gratuit. V-am pupat și ne vedem data viitoare. Bye!